Salutare și astăzi o să dau un trick shot pe prietenul meu. Ești pregătit? Ești pregătit? Yes. Dar trebuie să stai acolo, unde te-am învățat. Ok. Bă. Ce? Stai acolo. Alegeți orice armă, că nu trebuie neapărat. Ești acolo? Da, spun turete să mori. Eu. L-am pus acolo, trebuie ce pus tu. Aproape de capul tău cu 1 centimetru. Stai acolo. Bă, am prins pe filmare.